Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Cum să bați tehnologia la ea acasă, în Statele Unite ale Americii? Ei bine, pentru a răspunde la această întrebare, mergem în China. Cu doar 6 milioane de dolari, cât a costat ChatGPT-ul chinezesc, DeepSeek, China a produs pierderi de 600 de miliarde de dolari companiei americane Nvidia, $1 versus 100.000 de dolari. Ăsta este raportul de comparație halucinant. DeepSeek, un laborator puțin cunoscut din China, a declanșat îngrijorări în Silicon Valley după ce a lansat modelele de inteligență artificială care depășesc performanțele celor mai avansate modele din Statele Unite ale Americii, în ciuda costurilor reduse și a tehnologiei mai puțin avansate potrivit celor de la CNBC. În luna decembrie, DeepSeek a prezentat un model de limbaj de mare anvergură, open source, construit în doar 2 luni cu doar un buget de 6 milioane de dolari. De fapt, bugetul a fost sub 6 milioane de dolari, folosind chipuri Nvidia H800 mai puțin puternice decât cele din ultima generație folosite de către americani. Această realizare ridică semne de întrebare legate de poziția dominantă a Statelor Unite ale Americii în domeniul inteligenței artificiale și de eficiența investițiilor masive ale marilor companii tehnologice în dezvoltarea de modele AI și centre de date. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: rușii, sătui de războiul din Ucraina, declanșat de către Putin, dezertează cu miile. Zelenski spune că Putin a confirmat din nou că este frică de negocieri și că face totul pentru a prelungi războiul. Trebuie să plătești pentru gazul rusesc cu suveranitate, a spus Zelenski unor declarații ale lui Fico. Iar Fico l-a numit pe Zelenski un dușman al Slovaciei din cauza problemelor cu gazele. Atac masiv cu drone ucrainene, rușii spun că au doborât peste 100 de drone, vedem ce anume au lovit ucrainenii în materialul de astăzi. Acum, după mai bine de 1000 de zile de război, Moscova și Kievul sunt epuizate, iar populațiile lor sunt sătule și obosite de conflict. Deși nu se întrevede sfârșitul acestui război, Newsweek scrie că un întreg regiment format din peste 1000 de soldați ruși ai diviziei a 20-a de gărzi de infanterie a forțelor armate ale Rusiei, staționate la Volgograd, a dezertat. Deși numărul poate părea mare, Newsweek raportează că unele surse susțin că până la 18.000 de soldați ruși au părăsit postul, cifrele atingând în un nou maxim în luna iulie 2024. Ziua 1071 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 29 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 834.670 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat următoarele pierderi pe frontul din Ucraina: 1670 de militari, 10 tancuri, 24 de vehicule blindate de luptă și 29 de piese de artilerie. Volodymyr Zelensky a declarat că acțiunile lui Putin vizează prelungirea războiului și evitarea negocierilor reale. Consideră că fiecare mișcare a lui Putin are ca scop prelungirea războiului și a-l face fără sfârșit, evitând posibilitatea unor negocieri reale. Putin a confirmat din nou că este frică de negocieri, este frică de lideri puternici și că face totul pentru a prelungi războiul. Fiecare mișcare și toate trucurile sale cinice au ca scop să facă războiul fără sfârșit. În 2014, Rusia a început un război hibrid împotriva Ucrainei, pe care l-a făcut la scară largă în 2022. Acum vedem că există o oportunitate de a obține pacea în sfârșit, o pace reală, dar Putin este cel care face totul pentru ca, în loc de pace, fie să continue să ucidă la scară largă, fie să facă o pauză pentru a pregăti o nouă invazie la scară largă în viitor, prin efectuarea unor lovituri hibride.
Zelenski a cerut liderilor lumii să țină cont de greșelile trecutului și să își unească forțele pentru a forța Rusia să facă pace. Potrivit acestuia, Putin își folosește oportunitățile pentru a distruge lumea, dar nu are curajul să reziste presiunii puternice și coordonate. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Zelenski l-a acuzat pe premierul Slovaciei, Robert Fico, că a ales Moscova în locul partenerilor occidentali și că plătește gazul rusesc cu independența și suveranitatea țării sale. Pentru informațiile actualului prim-ministru al Slovaciei, în urmă cu câteva zile, președintele Trump a luat o decizie fermă care va permite o creștere semnificativă a exportului de GPL american, în special în Europa. De asta este nevoie pentru securitate și stabilitate, mai multe resurse energetice de la parteneri pentru Europa, spune Zelenski. GPL-ul american trebuie să-l plătești cu bani, însă, dar pe gazul rusesc trebuie să-l plătești nu doar cu bani, ci și cu independență și suveranitate. Mulți din Europa au trecut deja prin asta și au ales să-și păstreze independența și suveranitatea, mai spune Zelenski. Premierul slovac Robert Fico, la o ședință a Comitetului Economic al Parlamentului Slovac, a continuat discuția despre tranzitul gazului rusesc prin Ucraina, numindu-l pe președintele Zelenski inamic al Slovaciei. Inamicul nostru este Zelenski. Zelenski a cauzat problemele pe care le avem. Nu-mi place de el pentru că dăunează Slovaciei. Nici nouă nu ne place de tine, măi Fico, putineiule. În special, prim-ministrul Slovaciei a comentat ultima declarație a lui Zelenski, spunând că a vorbit despre posibilul tranzit al gazelor din Azerbaijan către țările europene. Sigur că lui Fico nu îi trebuie gaz din Azerbaijan pentru că el este un putinei, lui îi trebuie gaz de la tăica Putin. În noaptea de 29 ianuarie, dronele Direcției Principale de Informații GUR au lovit depozitul de petrol al companiei petroliere Lukoil din orașul Ksovo, din regiunea Nijni Novgorod a Federației Ruse. Se observă că locuitorii din Ksovo, pe rețelele de socializare, raportează cel puțin 3 explozii la întreprindere. Totodată, sursele din forțele de apărare susțin că pe teritoriul depozitului de petrol au fost 4 lovituri. Potrivit serviciilor speciale ucrainene, în urma atacului, depozitul de petrol a primit avarii majore. Toate cele 4 drone lansate la instalația inamică rusească și-au atins ținta. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.